Hai să vedem ce lac ne-a pregătit Lidia. Este perioada foarte bună când se poate face, se pot face foarte multe din nucile verzi. Ele încă nu sunt formate, miezul încă nu e format în interior, chiar dacă ele sunt așa de mărișoare, adică nu sunt foarte mici acum. Dar așa e ok. Există o tinctură de nucă și un buiet pe care îl putem face singuri acasă, pentru că e foarte ușor. Se pun 30 de grame de nucă tăiată mărunt sau dată prin mașina de tocat sau frunze, 30 de grame de frunze de nucă. Se dau pe mașina de tocat, le amestecăm cu un pahar de ulei și le punem într-un borcan pentru 10 zile undeva la întuneric și în fiecare zi să-l agităm puțin. După care, peste 10 zile, punem toată masa la baie mari și turnăm și punem toată masa aceea cu uleiul și cu nucile date prin mașină mărunțite și lăsăm ușor, ușor să înceapă să fiarbă acolo la baie mari. Fiertul lor este cam de, se spune că pot fi lăsate chiar și 3 ore. În timp, spre sfârșit, se adaugă 15 grame de ceară galbenă. Și amestecăm foarte bine, după care dăm jos, lăsăm să răcurească puțin, strecurăm aparte nuca și lăsăm doar uleiul ăla cu ceara. Cu ceara la un loc, o punem într-un borcanel de sticlă sau de ceramică, preferabil, nu în plastic, și îl folosim așa. Se folosește pentru mastoze la sâni, pentru îmbolnăvirile de ciuperci și eczeme la picioare, la unghii, la mâini și la picioare, pentru tratarea reumatismului, pentru noduli tiroidieni, pentru gușă tiroidiană. Trebuie să doar ungem, nu frecăm, nu apăsăm, nu masăm. Doar am dat peste nodulii de la sân, de la gât, dacă nu avem o problemă foarte mare, deși se recomandă inclusiv în orice fel de tumori, chiar dacă sunt cu formă malignă. Interesant. Îl o găsim și în plafar făcută gata, așa că nu e nicio problemă. Dacă ne lene să o facem noi, o găsim făcută gata la plafar. Foarte interesant și foarte bună, sunt convinsă, această cremă. Da, e pentru mastopatii, pentru, inclusiv pentru adenoamele astea care sunt de natură urâtă.